sfârșit de săptămână cu vreme rece la Giurgiu, deși nu sunt semnalate precipitații sau alte fenomene meteorologice menite să aducă temperaturi extrem de scăzute, va fi frig, dar în limitele normale pentru această perioadă. Sâmbătă vom avea parte de cea mai rece zi din acest sezon, în sensul că pe timpul nopții vom avea parte de o minimă negativă, minus 1 grad Celsius, iar pe timpul zilei o maximă de doar 6 grade. Duminică vremea revine la normal, în sensul că ziua cerul va fi mai mult însorit, iar temperaturile vor indica 11 grade Celsius. Luni mai adăugăm 2 grade în plus față de duminică. Cerul va fi parțial noros, fără șanse de precipitații și o maximă normală pentru mijlocul lui noiembrie. Astfel, luni se vor înregistra 10 grade la Bolintin, 11 la Mihăileș, 12 la Ghimpaș și Hotarele, iar la izvoarele Comana și Giurgiu câte 13 grade. Vântul va sufla cu o viteză de 11 km pe oră din direcția est. Presiunea atmosferică va fi de 761 mm coloană de mercur, iar umiditatea de 69%. Apele Dunării sunt în creștere cu 55 până la 65 de centimetri, cota probabilă fiind 187 de centimetri.